Ziua Olteniei este sărbătorită în fiecare an din 2017 pe data de 21 martie. Cu acest prilej, primarul municipiului Drobeta Turnu Severin, Marius Creciu, a urat tuturor oltenilor un călduros la mulți ani și câteva urări de bine, acesta fiind mândru că este oltean. Primarul municipiului Drobeta Turnu Severin, Marius Creciu, a urat tuturor oltenilor o urare călduroasă de la mulți ani și a declarat că este mândru de originile sale. La mulți ani, olteni, oriunde ați fi. Sunt oltean, așa m-am născut, așa mor oltean și sunt mândru, vă pot spune că sunt oltean. Eu țin la zona noastră, țin la oltenii noștri și nu pot să le spun decât din suflet un la mulți ani, oriunde s-ar afla ei în lumea asta. Regiunea Oltenia este situată în sud-vestul României și are o suprafață de 29,212 km² cuprinzând 5 județe, Dolj, Olt, Vâlcea, Mehedinți și Gorj. Regiunea este mărginită la nord de munții Carpați și la sud de Dunăre, iar relieful este echilibrat, cuprinzând munți, câmpii, dealuri și podișuri. Patrimoniul cultural al Olteniei reflectă istoria acestei regiuni de-a lungul a două milenii de existență. Un exemplu în acest sens este podul de peste Dunăre construit de celebrul arhitect al antichității Apolodor din Damasc, la ordinul împăratului Traian, ale cărui ruine pot fi încă văzute pe ambele maluri ale Dunării. Oltenia este a doua regiune după Moldova care se remarcă prin numărul și însemnătatea mănăstirilor, bisericilor și schiturilor, cu peste 60 de așezăminte din perioade istorice diferite, dintre care amintim Cozia, Stânișoara, Mănăstirea dintr-un lemn sau Tismana. În toate cele 5 județe ale Olteniei pot fi vizitate numeroase muzee, printre care Muzeul Regiunii Porților de Fier din Drobeta Turnu Severin, Muzeul Județean Olt din Slatina, Muzeul Județean Gorj din Târgu Jiu, oraș care găzduiește și ansamblul monumental Calea Eroilor, format din Coloana Infinitului, Poarta Sărutului, Alea Scaunelor și Masa Tăcerii, operă a celebrului sculptor român Constantin Brâncuș, ridicată în memoria eroilor căzuți în Primul Război Mondial. Viața culturală artistică a regiunii este susținută și de numărul mare al teatrelor și ansamblurilor artistice din cele 5 județe.